Churchill. Winston Churchill. Domnule Churchill, stăm așa prost cu banii? Nu prea avem venituri. Mă gândeam că ați putea să ne împrumutați cu niște bani. Ai nebunit. Ai nebunit! Ce te-a prins așa? Doar pentru câteva zile. Dar pentru câteva zile sau pentru câteva luni? Acum, parcă despre asta e vorba. Cum se poate ca Molotov să împrumute bani de la Churchill? Dar ce să nu se poată, mă rog? Dar Molotov nu are nevoie să împrumute bani, pentru că Molotov are destui bani! N-aș zice. Ascult, tu ai vrut să-ți arăt cum se face pacea în lume, da sau nu? Da. Păi atunci, ascultă! Un ministru de extern, el trebuie să fie amabil. El întreabă ce mai face soția, ce mai fac copii, ce mai face bătrânul Albion. Pe mine mă interesează banii. Ce mă interesează pe mine, Javra dumitale? Bine, domnule Molotov, de câți bani ați avea nevoie ca să nu ne mai certăm? $100. Și să fie pace în lume. 100. Uite, 50. 100. De dolari. Și să fie pace în lume. Să fie pace în lume. Acum ai înțeles? Ai văzut? Ai înțeles cum se face pace în lume? Da. Asta e. Dacă tot ai înțeles, nu mai bani la mâine. Ce bani? Banii pe care ți-am dat Adineaur. Nu mi-ai dat niciun ban? Adineaur, cum nu ți-am dat când eu eram Churchill, iar dumneata erai Molotov? Păi dacă i-ai dat lui Molotov, du-te la el să-ți dea bani.